credeți-mă, dacă le-aș opri, aș fi direct în bancul de zăpadă. Deci, opa, și am evitat elanul. E o experiență la care nu visam, sincer. Deci întotdeauna trebuie să gândești cu 2-3 pași înainte ce o să se întâmple. You have a very fun job. Yeah, I don't complain. I can tell by your big smile. Wow. God. Bine ați venit în Björntrasket. Așa se numește, literalmente, lacul pe care mă aflu acum. Și nu sunt Iisus, n-am învățat să merg pe apă, ci pur și simplu fenomenele meteorologice și sezonul în care ne aflăm au făcut ca acest lac, Björntrasket, să înghețe. Și avem, conform spuselor celor de la Volvo, o gheață de aproximativ 1 metru sub noi, care suportă chiar și tancuri, dacă vrei. Și ce vedeți în spatele meu este un line-up de mașini EX30 și noul EX40 pe care le vom conduce acolo. Știu, nu se vede pe filmare în momentul ăsta, dar acolo se află un circuit. Un circuit făcut pe gheață, din gheață și zăpadă, de 3,7 km. Cel mai lung circuit făcut vreodată de cei de la Volvo, care are și 75 de viraje, conform spuselor oficialilor. Și lângă el, în partea aceea de acolo, mai există un traseu de slalom și, pentru că suntem în Suedia și am văzut deja pe drum foarte multe indicatoare în acest sens, nu că suntem în Suedia, indicatoare în sensul că e posibil să dăm de elani pe drum. Am și mâncat elan ieri și astăzi am mâncat și ren. Pentru că există foarte mulți elani aici, o să facem și un celebru moose test, care e practic o evitare pe gheață a unui obstacol imaginar. Bine, în cazul nostru o să fie un obstacol marcat cu niște bețe roșii. Și practic o să începem cu partea de slalom, o să vă iau cu mine mașină și o să vă arăt cum evoluează. O să conducem cu sistemele de tracțiune pornite, apoi cu ele oprite. O să mergem cu tracțiune spate și apoi cu tracțiune integrală. Și după ce terminăm partea de încălzire cu slalomul și cu evitarea elanilor imaginari, vom trece pe circuitul de 3,7 km, unde ne vom pune aptitudinile noi învățate la treabă. Și sper din tot sufletul ca în acest clip să nu vă dezamăgesc, să nu intru în zăpadă, să nu alunec foarte tare. Mașinile sunt dotate cu anvelope țintate, da? Studded tires, de la Michelin, se numesc X-Ice. Da? Foarte multă lume aici le folosește și am văzut și pe drum foarte multe mașini cu ele, dar am văzut și foarte multe mașini cu reflectoare montate în partea frontală, cum vă ziceam și ieri, pentru că nopțile sunt foarte lungi și foarte întunecate în această parte a lumii. Bun, acestea fiind spuse, sper să pot să vă aduc și un pilot, unul dintre trainerii noștri de aici, la volan, să vedeți cum o face un profesionist după ce mă fac eu de râs la volan. Să pornim! Iată, ne-a ajuns și pe circuitul pe gheață organizat de cei de la Volvo pentru noi special. Conform spuselor oficialilor, acesta este cel mai mare circuit pe gheață pe care l-au făcut vreodată. Are 3,7 km lungime și 75 de curbe, de viraje. Dar, înainte să intrăm pe circuitul propriu-zis, cei de la Volvo ne-au oferit mașinile pentru a face câteva exerciții de îndemânare. Și acum suntem pe proba de slalom. Merge! Colegul meu, Tudor, aici la volan, își face de cap, în timp ce eu încerc să vorbesc cu voi, păstrând telefonul cât mai drept. Asta este un test care ne arată, unul la mână, cât de bine funcționează sistemele de control al tracțiunii de pe Volvo EX30 și te-ai aștepta ca la o companie cu sediul în Scandinavia acestea să funcționeze bine și o să vedem când trec la volan cât de bine funcționează pe pielea mea. Și în al doilea rând, să ne familiarizeze cu condusul pe gheață, pentru că este cu totul altceva față de condusul pe orice altă suprafață. Și avem și un moose test la final, aici frână, evitare și revenire. Da? E destul de ok traseul, bine, din dreapta pare super ușor, că Tudor se pricepe, dar să vedem cum o să fie când o să mă urc și eu la volan. A few moments later. Gata, suntem pregătiți. Dacă o bag și în drive, va fi și mai bine. O să merg ușor la început să mă obișnuiesc și cu mașina și cu circuitul.
Ca de obicei, cum vă spun întotdeauna, când aveți de-a face cu astfel de situații, dar și când conduceți în mod normal, asigurați-vă că vă puneți bine scaunul, că vă reglați bine scaunul și volanul, da? Deocamdată merg destul de ușor, vreau doar să simt mașina. Avem One Pedal Drive activat și cred că o să-l dezactivez, pentru că am impresia că frânează un pic cam brutal și îmi strică echilibru pe mase. Noi aici conducem versiunea All-Wheel Drive, 430 de cai. Și la All-Wheel Drive e important de menționat faptul că am ratat complet testul. La All-Wheel Drive e important de menționat faptul că ea în mod normal merge cu tracțiune în spate. Dar în momentul în care simte lipsă de aderență, cuplează și fața sau când apeși mai tare pe pedala de accelerație. Dar în meniu, dacă intri în Settings, Driving, poți să activezi Performance All-Wheel Drive. Și acum să vedem cum se descurcă mașina când are activată puntea față constant. Mi se pare mult mai predictibilă decât înainte. Da. Nu, e foarte ok. Aici a plecat puțin. Dar mi se pare și că merg încet. Am 50. Aici a plecat. Aici cum mai știu cum trebuie. Accelerăm. Nu, aici trebuia să Frânez, nu? Da. Și aici evit. Și aici trec printre. Ok, testul de elan l-am... Am dat cu fail acolo. Ai tăiat elanul. Am tăiat elanul, da. Feel good? Yes? Yeah. But much more speed on the moose test. Ok. Because you're going to speed up and with the 4 sticks, then you're going to hit the brake. Hard, How much speed at entry speed? At least 60. At least 60. Yeah. Okay. Okay. Then you're going to be... And at the other one? At the end? 60 as well. 60 as well. Yeah. Okay. How about the slalom? Faster? Drive as fast as you want. Okay. There's no problem. Nothing happens. So Ok, thank you. Deci instructorul tocmai mi-a zis: bă băiatule, you're a bit of a pussy. Bagă mai tare la testul elanului. Și are dreptate. Sincer, cam uitasem ce trebuie să fac acolo. Dar mașina, în modul all-wheel drive, este foarte predictibilă. Și chiar și când pierde aderența și intervin sistemele, mi se pare că nu intervin foarte brutal. Credeți-mă, dacă le-aș opri, aș fi direct în bancul de zăpadă. Deci nu subestimați cât de mult ajută aceste sisteme, mai ales în ziua de azi când au și evoluat foarte mult. Aici viteză, frână. Opa, și am evitat elanul. Nu l-am mai tăiat. Da, e foarte interesant să conduci pe gheață. Așa, bun. Și acum facem slalomul mare. Să încerc să cresc un pic ritmul. Dar nu prea pot. Pentru că cheia, când mergi pe suprafețe lucioase, alunecoase, este să nu bruschezi mașina. Trebuie să fie un balet între tine, volan, pedale, trebuie să mergi cât mai fluid. Când ai bruscat mașina, intervin tot felul de sisteme, intervine inerția și atunci ai probleme. Ajungi să derapezi, să faci tot felul de probleme. Să vedem dacă atingem 60, am atins 60. Hop. Și am ocolit elanul. Și aici chiar e o problemă cu elanii, am văzut foarte multe indicatoare cu ei mai devreme. Și urmează să mergem, asta a fost încălzirea, urmează să mergem pe circuit să vedem ce se întâmplă și acolo. A few moments later. Iată, ne ajung și pe circuitul de care vă vorbeam mai devreme, 3,7 km și 75 de viraje. Dar trebuie să vă spun că virajele nu sunt așa cum suntem noi obișnuiți în Formula 1. E vorba mai mult de un circuit care arată ca un traseu de slalom. Și mă bucur foarte mult că am început cu partea de slalom, pentru că ne-a învățat cum să reacționăm și să anticipăm reacțiile mașinii pe gheață. Și așa cum puteți vedea, vă spuneam și mai devreme, cheia atunci când conduci pe suprafețe super alunecoase este să nu bruschezi mașina. Acum eu merg constant cu aproximativ, să spunem, 50 de km pe oră, plus minus.
Aș putea să cresc ritmul, dar dacă aș crește ritmul, nu aș face decât să conduc mai haotic. Aș scăpa mult mai ușor mașina de sub control și ar trebui să fac mult mai multe manevre ca să o păstrez pe trasa ideală. Da? Și asta nu mi-ar aduce un timp mai bun, ci doar m-ar face să lucrez mai mult și să am impresia că sunt un șofer mai bun. Dar nu, ideea este să mergi cât mai fluid, să anticipezi foarte mult. Ce ne-a spus instructorul înainte este că e foarte important line of sight, adică vă spuneam și la cursul cu Silviu Toma de pe circuit, este foarte important unde privești, da? Pentru că acolo automat mâinile tale vor ghida volanul, respectiv mașina. E foarte important să nu te uiți la conul pe care trebuie să-l ocolești, ci să te uiți pe unde îl vei ocoli. Aici mașina a plecat puțin, hai să-i dăm un pic de gaz. Apropo, mergem cu sistemele de control al tracțiunii dezactivate. Asta este versiunea cu tracțiune integrală. După ce a văzut cum conduc, instructorul mi-a zis că aș putea să dezactivez sistemele de control al tracțiunii, ceea ce am și făcut, dar aș vrea să vă spun faptul că ele nu se dezactivează complet, da? Încă le simt că intervin pe anumite porțiuni. Când e dezactivat acest sistem, mi se pare că am mult mai multă libertate pe puntea față. Derapează mult mai mult puntea față, dar pe partea de accelerație mi se taie puterea foarte repede. Ceea ce nu este neapărat intuitiv, adică să spunem că subvirez, da, într-un viraj, cum e aici, da? Să spunem că virez prea repede, mașina a plecat, vedeți? Aș putea să o reglez din gaz, dar din moment ce gazul mi se taie, nu pot să supravirez, da? Și să readuc mașina pe traiectorie din gaz. Iar a plecat aici și dacă îi dai din gaz, la un moment dat îți taie puterea, chiar și cu sistemul de control al tracțiunii dezactivat. Dar în mare mașina se comportă extraordinar. Mi se pare că se descurcă genial. E foarte predictibilă și transferul de greutate pe punți este foarte, foarte predictibil și ușor, așa. Te miști foarte grațios cu ea. Circuitul îmi place. E o experiență la care nu visam, sincer, niciodată. Foarte distractiv și chiar am învățat multe astăzi despre condusul pe gheață. Încă o chestie despre care trebuie să vorbim este faptul că, vă spuneam, trebuie să te uiți unde vrei să ajungi și pe gheață, iarăși ne-au spus instructorii, trebuie să anticipezi tot timpul, pentru că lucrurile se întâmplă un pic în reluare când conduci pe suprafețe alunecoase. Adică inputul pe care îl dau eu la mașină o să aibă niște repercursiuni întârziate în modul în care se așează mașina și ce face, da? Deci întotdeauna trebuie să gândești cu 2-3 pași înainte ce o să se întâmple, da? De exemplu, eu acum mă uit la următorul viraj, nu la ăsta în care intru acum. Vreau să calculez traiectoria, să văd cum o să intru în el. Și cu 430 de cai la dispoziție, tracțiune integrală, e absolut superb. Absolut superb, o experiență minunată pentru care trebuie să le mulțumesc celor de la Volvo. E ceva cu care nu te întâlnești de foarte multe ori în viață. Și cam asta a fost o tură aici pe circuitul de pe gheață al celor de la Volvo. În mod normal, experiența noastră cu noul Volvo EX30 pe gheață ar fi trebuit să se termine aici. Și nu aș fi putut spune că am fost dezamăgit, pentru că mașina s-a comportat excepțional în condițiile date și a dovedit că are niște abilități dinamice mult peste așteptările oricui. E de înțeles pentru că până la urmă aici vorbim despre o mașină care folosește o platformă electrică dedicată, care păstrează bateriile foarte jos în podea și care, mulțumită poziționării roților foarte aproape de extremitățile caroseriei, se dovedește a fi extrem de stabilă în toate tipurile de situații, inclusiv extreme ca cea pe care am experimentat-o noi aici. În cazul în care nu știai, EX30 este disponibil atât cu tracțiune în spate cât și cu tracțiune integrală, iar modelul de top cu tracțiune integrală este mai rapid decât un 911 sau un M3, de exemplu, atingând 100 în 3,6 secunde. Aceste cifre sunt irelevante pe gheață, însă și în situații de urgență. Tocmai de aceea am cerut ajutorul unuia dintre instructori și l-am rugat să se urce la volan să-mi arate cum se conduce această mașină cu adevărat la limită. Vă invit să vedeți ce a urmat.
Romania. Romania. We do get ice in Romania, but for the past 5 years it didn't. Yeah. It was pretty bad. The winters has not been what they used to be, Yeah. unfortunately. Even here, I think it's pretty warm. Yeah, it's very warm. Yesterday we had 2+. Today we are 0. Mm-hmm. But the sun was shining the whole day. That was what's make the east so slippery. Mm-hmm. Okay. Whoopee! Woo! Okay. Wow. We were just playing around. Yeah, I told you, driving on ice is not as easy. It looks like ballet. It's a little bit like dancing, yeah? Whoa. Wow. The systems don't seem to be cutting in so much No, when you're driving. no. Because if you don't have too much angle in the car, the car feels that you have control. Mm-hmm. But I think you will notice when we come to the last corner here on this leg that it's very slippery, and there you lose power. There the ESC goes in and intervenes. Wow. Jesus. Love it. You have a very fun job. Yeah, I don't complain. I can tell by your big smile. Also, meet a lot of nice people. So this corner is, you noticed here, I'm pretty much giving it all I have, but Yeah. the It's ESC, cutting power. yeah, it's cutting power. We noticed that as well. But otherwise, there is plenty of power. Wow. And notice how I use the brakes. Every Yeah. time I want to get the car to turn, I hit the brakes. Yeah, and you hit them really hard. Yeah? So you transfer weight from the rear end Yep. to the front axle. Yep. And that gives you grip on the front axle as You well, have more right? weight, yeah, and then therefore more power, grip. Interesting. Do you brake with your left or your right? Right in this case. I have two big boots on. Okay. Whoa. Woo! Yeah, good job. Yeah. Here I need to be a little careful because it's tempo change in the track. If you go too fast there, you end up in this bank. But here's open. Here's quick. And here we need to reduce speed again. Wow. Whoa. God dang it. Oh shit. Cut in the corner a little bit. Oh my god. You should take everyone on a ride like this. They'll have a completely different view about the car. Yeah. Wow. Yeah, really fun. So you're gonna be here for a lot of people, right? Yeah, I'm until here the during end the of whole. We drive events for 4 weeks now. Fun. It's up here in total 5 weeks. Awesome. So it's a long time being away from the family. Yeah, I get that. But when you have a job like this, it's worth it. Yeah. Well, thank you very much. My pleasure. Believe it It or not, was- my pleasure. I can see that, yes. It was incredibly fun and I did learn a lot. Thank you. You're welcome. Așadar, dragii mei, personal pot să vă spun că experiența merită din plin și nu pot să vă exprim cât de multe am învățat în timpul acestui eveniment. Mulțumesc celor de la Volvo care mi-au permis să călătoresc până la Cercul Polar pentru a experimenta noul EX30 pe un circuit de gheață.
Mulțumesc instructorilor care m-au învățat ce am de făcut în situații extreme și un mare mulțumesc în primul rând pentru voi, cei care mă urmăriți constant și facilitați prin atenția pe care mi-o oferiți posibilitatea de a călători și a experimenta toate aceste lucruri. De aceea mă înclin în fața voastră și vă invit în continuare să dați un like, un share și mai ales un subscribe acestui canal pentru a putea să vă aduc în fața voastră conținut de acest tip și în viitor. Până data viitoare, nu uitați să vă hrăniți pasiunile.